A fost vreodată vreo femeie pețită astfel? Astfel cucerită? Vă întreb pe voi. A fost? Va fi a mea. Dar nu pentru multă vreme. Cum? Eu ce am ucis bărbatul. Să-i fur și inima plină de ură, cu un greu blestem pe buze, ochii în lacrimi, cu mărturia uriei alături cu Dumnezeu și gândul ei coșciugul. Toate împotriva mea. Având drept sprijin iadul și acești doi ochi ce o priveau fățarnici. Și să înving un univers în luptă cu neantul. L-a și uitat pe Eduard. Bravul prinț! Și nu știu nici măcar 3 luni de când căzut străpus de-al meu pumnal. Cel mai frumos, mai nobil gentilom cu dărnicie zămislit de fire. Brav, tânăr și înțelept, regească viță. Ca el un altul nu se va mai naște. Și ea să-și plece ochii asupra mea ce nu-i ajung lui doar la degetul cel mic. Asupra mea un ciung cu trup sluțit. Dar am să întocmesc vreo 10 croitori ca să-mi împodobească cu artă trupul.